Ăsta da, The Penguin. Ăsta da, pinguinul. Așa faci personajul ăsta, nu cum a fost făcut în ultima serie animată, care n-a fost rea, n-a fost rea cu Batman de pe Amazon, parcă a fost, am recenzia asta, ultima serie animată, n-a fost rea, am recenzia pe canal pentru cine vrea să o vadă dacă n-ați văzut-o încă, dar din toate punctele de vedere, așa faci personajul cum a fost gândit inițial, cum a fost făcut inițial, cum a fost plăcut de fanii, mă rog, până acum, știi, nu doar că e bărbat, nu? Și mă refer la tot, la construcție, la toate cele, pentru că The Penguin este un nou serial pe HBO, spin-off de la, a apărut în, jucat tot de Colin Farrell, a apărut în The Batman, asta cu Robert Pattinson din 2022, parcă a fost, mamă, au trecut deja 2 ani, da. Jucat extra fucking ordinar de Colin Farrell și acolo și aici. Da, ok, machiajul este superb, este extraordinar și el, dar pe sub și toate, na, felul în care a ales să joace personajul, să dea viață, să zicem așa, mai frumos, personajului, este superb. Duce pe umeri în mare parte, bine, a apărut doar primul episod, vorbim doar despre primul episod, care mi-a dat speranțe destul de mari pentru serialul care va avea 9 sau 8 sau 9 episoade. În mare parte, el duce deocamdată, dar nu a fost rău deloc, nu a fost rea deloc producția, celelalte personaje, construcția personajelor, construcția lumii, atmosfera, mai ales din punct de vedere tehnic, totul bine și deocamdată un scenariu, o poveste care începe foarte interesant imediat după ce s-a terminat, după ce s-au terminat evenimentele din The Batman. La fel ca multe alte spin-off-uri, dar care au fost foarte slabe până la urmă, nu pot să zic că am avut mare interes să văd doar despre The Penguin. Mi-a plăcut destul de mult până acum personajul în tot ce l-am mai văzut până acum, da, inclusiv l-a jucat de Danny DeVito, da. Deci aveam un mic interes, plus că suntem în Gotham, suntem în lumea lui Batman, deci aveam, dar nu extraordinar, numai că am auzit multe, și mai ales pentru că alte spin-off-uri, alte chestii, mai ales de la Marvel, Disney Marvel, au, după Endgame, au, și înainte un pic, mă rog, au fost, dar mai ales după Endgame, au fost foarte, foarte slabe majoritatea și poate și de-aia, știi, eram, ok, știi, bine. A fost mișto și în The Batman, a fost mișto personajul încă o dată, nu doar Colin Farrell, dar a fost destul de mișto personajul făcut și în filmul cu Robert Pattinson. Și, da, deci aveam ceva, dar poate din cauza aia, mă rog, am auzit păreri foarte bune și am zis să arunc un ochi și sunt foarte fericit și vă mulțumesc că mi-ați recomandat, pentru că e un prim episod foarte bun și am speranțe măricele pentru viitor. Nu e încă, nu știu, extraordinar sau ceva, dar e mult mai bine decât mă așteptam. Este, are potențialul să fie foarte interesant, foarte distractiv, foarte... A avut și destul de multă tensiune și, încă o dată, personaje construite mișto, personaje, asta, actori mișto, pe lângă Colin Farrell, îl avem pe Clancy Brown, Salvatore Maroni, bine, Mark Strong a fost și nu știu ce va mai fi cu Falcone, că teoretic a murit în Batman și atunci... în The Batman și atunci nu știu dacă o să îl aduc înapoi, ce o să facă, dacă, cum, e în distribuție, nu știu ce să facă cu Mark Strong, dar oricum, și restul au jucat foarte bine și în principiu vedem din nou încă o poveste de origine la The Penguin, adică deocamdată este doar un soldat, să zicem, între ghilimele, al mafiei, mă rog, poate un pic mai sus, da? Și îl vedem cum va urca, știi, în rang și va ajunge unul dintre capii, nu rog, capetele, capii, da, mafiei, și super, super amenințător, cunoscut, nu știu ce, de temut și whatever.
abia aștept să văd cum ajunge, pentru că, încă o dată, Colin Farrell, construcția personajului și personajelor și a lumii și atmosfera și tensiunea și regia și povestea, nu știu ce, sună foarte bine deocamdată în primul episod. Părerile voastre în comentarii, cum mi s-a părut, ce v-a plăcut cel mai mult, și suntem în Gotham, deci poate să vedem mai mulți, mai multe personaje negative șmechere și poate un pic, foarte puțin, o chestie despre Batman, poate în ultimul episod sau ceva. Da, ar fi poate prea... dar nu poți să zici că nu vrei, știi? Depinde cum o fac, depinde cum o fac, de bun gust și chestii. Deci, părerile voastre, vizionare foarte plăcută, nu uitați să vă abonați aici, ce vreți să urmeze pe acest canal. Pupa, da, pa, da, pa, da, pa!